v-am pus numărul aici. Am căzut în șosea Așa. și a pus domnul Ionuț, plutonerul major, mașina și m-a adus acasă. Las că e bun, că băi, sunt oameni cu suflet mare, sunt. Nu mai plângi, mamai, nu mai plângi. Dar cum dacă mă gândesc în o străină de vecină? Păi da, mama e de la... E bun? E bun numărul Da, ăsta e numărul meu. Așa. ăsta de sus? Da, amândouă, că le-am trecut la fel, amândouă, numai să le înțelegeți. Băietul a trecut. Da, v-am trecut numărul. Auziți, dar mă este ca că nu explic bine. Spuneți. Ăsta e un băiat milostiv. Da, da, Ăsta e un băiat milostiv al lui Dumnezeu. da. De asta să știți că pe altă parte îmi dă Dumnezeu și mă ajută. Și ajută familia, ajută Am drumul. ajutat mulți, Nu vinea mulți, dacă nu era. mulți am Al ajutat. Dumnezeu. Mulți nu mai plângi, mamai. Să dă o dată și Dumnezeu dă de 10 De ori. 10 ori primesc înapoi. Nu mai pot, când văd așa unul că vine N-am sărac. mâncat nimica, că n-am... De ce n-ați N-am mâncat? nimic, n-am Dar mâncat. faceți niște mâncare, Că m-am supărat faceți. tare, Nu stați așa. supărată. Și când e supărat că mi-a căzut telecustul. Dacă n-am băiatul. Nu mai plânge că o să fie bine, nu mai plânge.